Liga studenților din Facultatea de Autonomică și Calculatoare a Universității Politehnică Timișoara organizează cea de-a 17-a ediție a concursului național ITEC, ce va avea loc în perioada 30 martie-7 aprilie. Structura competiției cuprinde probe lungi, desfășurate într-un interval de 3 zile și o probă scurtă de algoritmică, ce este divizată în două etape. Cei premiați pot beneficia de facilități la admiterea la Facultatea de Automatică și Calculatoare din cadrul Universității Politehnică Timișoara, inclusiv admiterea fără examen. Probele lungi ale acestei ediții se vor desfășura fizic în Timișoara în perioada 5-7 aprilie. ITEC, IT Engineering Contest, a ajuns la ediția 17. Este concursul pe care îl organizăm noi, Liga Studenților de la Automatică și Calculatoare. Anul acesta îl organizăm pentru prima oară, în parteneriat cu Ministerul Educației, cu Inspectoratul Școlar Județean Timiș. Concursul fiind introdus la calendarul de concursuri școlare interjudețene, urmând ca la anul să fie introdus în calendarul național. ITEC, având o istorie de 17 ani, este un concurs destul de renume prin care elevii pot să se califice și să obțină admiterea la facultatea noastră. Pe durata concursului, participanții vor avea parte și de workshop-uri specifice care îi vor ajuta și în cadrul competiției, cât și pe viitor. Scopul proiectului este acela de a crea un cadru ideal de competiție la nivel național, oferind șansa de a concura cu elevi și studenți din toată țara, în vederea obținerii atât unei diplome recunoscute la nivel național, cât și unui premiu material. Înscrierea participanților a început deja pe site-ul ITEC și va continua până la data de 23 martie.